Bună, dragilor! Astă seară, fiindcă e noapte, vom citi despre Luna, o carte scrisă de Laura Cowan, cu ilustrații de Diana Toledano. Laura Cowan, Diana Toledano. Da? Hai să începem! O grafică superbă, nu-i așa? Mhm. Este o noapte senină. Soarele a apus și luna a răsărit. În seara aceasta este frumoasă, mare și rotundă. Ea luminează cerul și face marea să strălucească. Ia priviți! Dar aici, luna arată ca un zâmbet întors într-o parte în cer. De ce și-a schimbat forma? Și cum? Sunt multe lucruri surprinzătoare legate de misterioasa noastră lună. Și acum încep întrebările. Unde se află? Aș putea să o vizitez? Ce o face să strălucească? Uite ce-ți dorești tu, Ela. Un skateboard. Cât de bătrână este? Cât de mare este? Aș putea să o ating? Rândul tău. Luna are un chip? Oare pe ea crește ceva? Este vie? Oare locuiește cineva acolo? Hei, e cineva acasă? Am auzit că ar fi făcută din cașcaval. Așa o fi? Miam, miam. Ai putea să tragi o săgeată sau să arunci o minge ca să dai jos luna de pe cer? Tu ce crezi? Nu, n-are cum. Deja a început căscatul? Da. Uneori, mi se pare că luna este atât de aproape încât ai putea să o atingi cu mâna, dar în realitate este foarte, foarte departe de noi. Aici avem Pământul, planeta pe care trăim. Luna, care se învârte sau orbitează în jurul Pământului. Și Soarele, care este mult mai departe de Pământ decât Luna. Ar fi nevoie de aproape 200 de ani ca să ajungi până acolo cu mașina. Luna orbitează în jurul Pământului, iar Pământul orbitează în jurul Soarelui. Dacă ai putea să călătorești cu un automobil până la lună, drumul ți-ar lua aproape 5 luni, mergând tot timpul cu viteză maximă. Chiar și o rachetă are nevoie de 3 zile întregi ca să ajungă de la Pământ la lună. Spațiul, tot ce se află la o distanță de peste 100 de kilometri de Pământ. Deci așa, asta numim spațiu, da? Tot ce este la 100 de kilometri de Pământ se cheamă spațiu. Ești în spațiu. Când nu ești atentă și te întrebi ceva și tu ești în spațiu. O rotație a lunii pe orbita sa în jurul Pământului durează ceva mai puțin de o lună, mai exact 27,3 zile. Atâtea cifre, te-a luat căscatul. Soarele dă lumină Pământului și lunii. Lumina Soarelui este reflectată de lună, deci luna acționează ca o oglindă, da? De aceea vedem că strălucește noaptea. Dar strălucește de fapt chiar ea, luna? Nu. Soarele se reflectă în lună și așa o face să strălucească noaptea. E ca un bec, da? Luna. Pământul și luna se învârtesc împreună în jurul Soarelui. O mișcare completă pe orbită în jurul Soarelui durează un an întreg. De fapt, 365,25 de zile. Deci noi, de fapt, asta numim un an. Da? O mișcare de rotație completă pe orbită în jurul Soarelui. Da?
Când pământul s-a rotit în jurul soarelui odată, a trecut un An. bravo! Mai departe. Văzută de pe pământ, luna arată puțin diferit de la o noapte la alta. În unele nopți este mare de tot, iar în alte nopți mi se pare că luna a dispărut. Există diferite nume pentru diversele forme și dimensiuni ale lunii. Luna nouă. Nu văd deloc luna. A murit? A furat-o cineva? Ea este tot acolo, dar fața ei, luminată de soare, este întoarsă în direcția opusă pământului. Pe măsură ce luna își urmează drumul în jurul pământului, fața ei luminată se vede mai mult sau mai puțin de aici. De aceea, aparent își schimbă forma. Semilună. Sau primul octant. Când arată așa ca un croissant, se cheamă că e o semilună. Câteodată poți să vezi luna și în timpul zilei. Ai observat? Da, Ți s-a întâmplat? de foarte multe ori. Primul pătrar. Da? Ok. Aici arată aproape ca un sfert din lună. Sau ca aproape jumătate. Mai departe. Bombată. Al doilea octant. E o bombă? Nu, e bombată. Lună plină. Pare să crească mai mare, tot mai mare și mai mare, până când este ca o mămăligă la cuptor. În noaptea de după luna plină, luna este doar cu puțin mai mică, lipsind din ea doar o fâșiuță, adică începe să descrească. Da? Da. În noaptea următoare mai scade încă puțin și tot așa până când nu se mai vede deloc. Apoi începe din nou să crească. Wow! Rămânem aici, dragilor, continuarea în episodul următor, pentru că deja ne-a apucat rău de tot căscatul. Și ar fi păcat să nu mai fim atenți, mai ales când urmează o asemenea ilustrație cu o fată așa frumoasă și o legendă din Finlanda. Pa, dragilor!